Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou episod al Asociației Banca Regională pentru Alimente Cluj. Numele meu este Andreea Bobiș și astăzi suntem la ediția de discuții cu beneficiarii sau rubrica discuție cu beneficiarii și am ocazia să o am alături de mine pe doamna Floriana Prahoveanu. Și sunt foarte fericită că avem astfel de oameni minunați la noi în comunitate și că putem să facem și întâlniri unde să discutăm care sunt lucruri minunate pe care fiecare dintre noi le facem. Și înainte să o las pe doamna Prahoveanu să ne spună câteva cuvinte despre cine este ea și de ce face ceea ce face, vreau să vă spun că noi avem o relație de colaborare destul de lungă. Doamna Prahoveanu, împreună cu asociația pe care ea o reprezintă, este alături de noi în lupta împotriva risipei și în lupta împotriva sărăciei. Mulțumesc frumos că v-ați făcut timp din programul nostru ocupat ca să veniți aici la noi la o discuție și abia aștept să ne povestiți încă o dată ce faceți minunat pentru comunitatea noastră. Eu mulțumesc pentru invitație, în primul rând, și mă bucur că am această oportunitate, pentru că întotdeauna mi-a plăcut să vorbesc despre oamenii mei, sau despre copiii mei, mai bine spus. Asociația ProAsisto este o asociație, zic eu, destul de veche, are veterană, din 2009, în Câmpia Turzii, și ne ocupăm în general de persoane vulnerabile. Vulnerabilitatea are o gamă foarte largă. Accentul nostru cade pe persoanele cu dizabilități. Și chiar am avut un centru pentru tineri cu dizabilități din Câmpia Turzii, care a funcționat în baza unui proiect cu fonduri europene. Dar, paralel, ne ocupăm de persoane vârstnice și de persoane vulnerabile social din municipiul Câmpia Turzii și nu numai. Avem beneficiari chiar și din localitățile adiacente, cum e Bișoara sau Tritănii de Jos. Perioada de pandemie a adus prejudicii activității noastre pentru că am fost nevoiți să închidem centru și atunci, acum, accentul activității noastre este pe activitatea și colaborarea cu Banca pentru Alimente. Ce frumos! Hai să mai rămânem un picuț la partea asta de activitate în sine a Asociației ProAsisto, dar mi-ar plăcea să ne spuneți ce v-a determinat să o luați pe această cale. De ce ați fondat Asociația ProAsisto? Da, e o întrebare care nu mi s-a pus de mult. Cred că întotdeauna mi-a plăcut să lucrez cu oamenii. Și în tinerețe, un prim job a fost în turism. Trebuie să zic că prima mea iubire a fost turismul. A fost după aceea o perioadă destul de interesantă. Am fost și dascăl și undeva pe la mijlocul vârstei, la maturitate, am zis, nu, trebuie să fac ceva pentru mine, în primul rând. Și pentru mine însemna să lucrez pentru oameni. Și așa m-am reorientat la un 44 de ani spre asistență socială și vreau să spun că eu cred că acolo e locul meu și o consider ca o menire, chiar, pe care o am în viața asta. Și ca urmare, în 2009, împreună cu două prietene dragi mie, am zis ce-ar fi să facem mai mult decât pe linie oficială. Eram oarecum oficial implicată în asistență socială. Hai să facem ceva chiar de noi gândit, de noi proiectat. Și așa a apărut Asociația ProAsisto. Ce frumos! Și ce mă bucur de fiecare dată când intrăm și noi în contact cu oamenii aceștia care sunt din zona de asistență socială și am impresia că nu am avut până acum interacțiune care să nu vină cu niște conștientizări pentru noi, care să nu vină cu niște lecții. Pentru că în unele momente, când noi facem activitatea de zi cu zi, ne mai pierdem și în cifre și în rezultate din punctul ăsta de vedere. Și intrăm în contact cu cei care se simte că au menirea să facă asta, cu cei care își ajută semenii zi de zi, prin ceea ce fac, și iarăși ne ancorăm în motivul pentru care am început, de fapt, și noi. Tot ce facem. Tot pentru oameni. Da. Tot pentru oameni. E și pentru oameni și a fost și pentru noi. Da.
Deci asta e. Și am impresia și că, și dacă intrăm în zona de voluntari, știi, și ce fac voluntarii? Aveți și dumneavoastră voluntari la asociație, așa? Bun. Care e motivul pentru care vin alături de voi voluntarii? În mod obișnuit se spune că voluntarii vin voluntari. Vin din dezinteres, vin să ajute, adică interesul lor este să ajute. Eu cred că e un pic mai mult. Apropo ce ai spus adineauri că asistența socială o faci pentru altul, dar și pentru tine, la fel este și voluntarul. Chiar dacă nu conștientizează motivul ascuns, dar un voluntariat, mai ales într-un ONG, să știți, înseamnă să învețe foarte multe lucruri. În primul rând să comunice, ceea ce este foarte important, învață empatie și învață anumite comportamente care sunt absolut necesare în contactul cu orice tip de categorie de vulnerabilitate. Pentru că și acolo vulnerabilitatea asta are atâtea fațete și în mod normal trebuie să te pliezi pe fiecare zonă ca să te faci înțeles, să poți fi acceptat și să poți într-adevăr ajuta și schimba ceva. Așa că voluntariatul Aș face o mică paranteză aici. Am avut foarte mulți voluntari, în special elevi de liceu. Acum vreo 2-3 ani trebuie să recunosc că aveam vreo 17 voluntari, astăzi sunt majoritatea studenți. Din păcate, în momentul de față, mai greu reușim să atragem voluntari, dar era o perioadă de emulație extraordinară și ce vreau să spun pentru ei, pentru noi, mai bine zis, un feedback grozav a fost când au venit și au spus, ne-au ajutat în facultate. Ne-au ajutat să găsim alte locuri unde să fim de ajutor. Am învățat lucruri care pentru alții în facultate erau neștiute. Și pentru noi feedback-ul ăsta a contat extraordinar de mult. Da, da. Este cumva similar și în direcția noastră. Primim același feedback și anume cei care vin alături de noi și fac voluntariat. Unul la mână simt că dau ceva înapoi, simt că învață și vin cu această conștientizare că este mult mai rapid și mai frumos să înveți din practică decât să înveți din teorie și după aia să mergi să o aplici. Și să știți că asistența socială, acum nu mă refer cea standardizată sau oficioasă, dar asistența socială o înveți lucrând, într-adevăr, cu omul. E foarte bună partea teoretică, dar e foarte bună practica cu omul. Am înțeles. Doamna Prahoveanu, care sunt cele mai mari provocări ale Asociației ProAsisto în acest moment? Întrebare delicată. Cea mai mare provocare să găsească resurse. Asta este realitatea. Cred că foarte multor ONG-uri, pentru că așa cum am spus, a schimbat foarte mult pandemia. Sigur că se pot face foarte multe proiecte. Se pot aplica pentru fonduri de la diferite instituții sau fonduri europene, dar este un demers greu și nu întotdeauna ești convins sau ai certitudinea că vei și reuși în demersul tău. În plus, noi mizăm și pe sprijinul comunității. Am avut și sponsorizări și donații din rândul comunității și pentru noi asta a fost iarăși un feedback că ceea ce facem este vizibil, dar nu în sensul rău, ci este cu impact în comunitate. Dar este o mare provocare, într-adevăr. Și poate că anticipez o mică discuție ulterioară, dar colaborarea noastră cu voi, cu Banca pentru Alimente, este o asemenea șansă de resursă. Și important. Ne bucurăm foarte mult să auzim asta. Este scopul pentru care noi lucrăm în fiecare zi, să ajutăm comunitatea și să ajutăm organizațiile, ca și a dumneavoastră, să aibă un impact mult mai mare în comunități. Să nu trebuiască să aloce foarte mult timp și energie ca să meargă să-și procure resursele. Vrem să facem tot ce putem și știm noi mai bine ca să-i susținem în acest demers. Dar, așa cum spuneți și dumneavoastră, partea asta de resurse și în principiu resurse financiare, banii, sunt cei care reușesc să ajungă în organizații
într-un mod provocator pentru noi, cei care suntem din interior. Nu doar la dumneavoastră e această provocare, că și la noi, bineînțeles. Și cred că asta vine și dintr-o obișnuință a oamenilor că asociația înseamnă muncă unde n-ai costuri deloc și este nu știu cum să-i spun eu, este așa o iluzie că nu are nicio doză de adevăr chestia asta. O asociație are nevoie de resurse. Noi, de exemplu, ca să putem să servim toate organizațiile pe care le avem, cele 100 și ceva de organizații pe care le ajutăm în mod recurent, avem nevoie de resurse. Avem nevoie de depozit, avem nevoie de combustibil, avem nevoie de șofer pe care să putem să-l trimitem, să aducă marfa și toate astea înseamnă, în fond, bani. Pe de altă parte, mi se pare că în ultimii 2-3 ani am întâlnit încă o poziție interesantă și sunt curioasă dacă v-ați lovit și dumneavoastră de această chestiune, și anume este provocator pentru organizații să dea bani ONG-urilor, bani care să meargă în salarii. Adică ei nu vor să audă asta. Da, te ajută să faci achiziții, de exemplu, te ajută să faci proiecte, te ajută să faci foarte multe lucruri, însă este o zonă destul de sensibilă, cea în care tu pui în bugetul respectiv partea de salarii. Noi ne-am confruntat cu această situație și sunt curioasă dacă ați avut provocări similare. Eu cred că e o situație generală, așa cum ai spus, ONG-urilor. Niciodată, și adevărul este că niciodată, din nicio sponsorizare sau o donație, nu am utilizat banii pentru salarii. Ai dreptate. Și, din păcate, această, să zic eu, reținere, să nu găsesc alt cuvânt mai potrivit, o au și instituțiile publice, nu numai sponsorii privați, pentru că, de exemplu, în cadrul legii 350, în care poți primi fonduri nerambursabile de la instituții publice, nu poți să-ți plătești propria resursă. Poți să faci activități, să faci achiziții, să plătești servicii în cadrul proiectelor pe care le desfășori, dar nu poți să plătești propria resursă. Și cred că asta este o mare problemă, pentru că, până la urmă, cea mai importantă resursă a unui ONG sunt oamenii. Da? Și, așa cum spuneai, și oamenii ăștia au nevoi, nu neapărat personale, au nevoile ONG-ului. Cum le poți face? Da, este o problemă, cred că, de natură generală a ONG-urilor. Da, și care probabil că, nu știu, se va schimba în timp, în ani, odată ce mai facem educație către organizații în această direcție. Noi credem cu tărie că am început așa, cel puțin la scară mică, pentru că din punctul nostru de vedere este important să lucrăm cu oameni competenți, cu oameni care aduc plus valoare, cu oameni care au abilități în zonele de care noi avem nevoie și în momentul în care o persoană aduce plus valoare și are abilități, asta înseamnă automat că și costul pentru persoana respectivă s-ar putea să fie unul nu chiar minim, să fie unul mediu spre mare. Da. O să vedem ce o să urmeze în această direcție, dar eu am încredere că se va schimba. Nu știu în cât timp. Eu nu sunt atât de optimistă, dar trebuie să fim și generația tânără trebuie să aibă mult mai mult optimism ca mine. Doamna Prahoveanu, ce v-a determinat să faceți un parteneriat cu Banca pentru Alimente? Exact ce am spus, cred că nevoia de resurse și nu pentru organizație, ci pentru oamenii pe care îi aveam. Neputând să mai facem atât de mult din ceea ce am făcut, am simțit nevoia că trebuie să venim cu ceva în plus, cu altceva, ce se poate la momentul acesta. Iar colaborarea cu voi, cu banca, este o reală oportunitate. Și e un prilej bun să vă spun că, dincolo de ProAsisto, care este implicat, să zic, în mod direct în contactul cu banca, în spatele ei mai sunt 3 organizații din Câmpia Turzii. Noi avem un parteneriat între noi, în care am stabilit că ProAsisto se ocupă de partea tehnică, de adus produsele, dar ele sunt distribuite, de fapt, de 4 asociații și cu atât mai mult zic eu că impactul este mai mare. Sunt asociații cu profil diferit. Okay. Dacă îmi permiți, aș vrea chiar să le și numesc. Vă rog. Este vorba despre Asociația pentru Promovarea Incluziunii Sociale din Câmpia Turzii, care are ca și grup țintă
comunitatea romă din oraș și din împrejurimi. Avem încă o parteneriat cu asociația Ajută-te oricând singur. E o asociație care și pentru mine a fost foarte interesant de a lucra cu dânsii. Au ca și grup țintă persoanele care provin din detenție, care se întorc din detenție și familiile acestora. Și chiar am aflat cu surpriză că sunt implicați în toată țara pe această temă, iar în Câmpia sunt vreo 200 de beneficiari a acestei asociații. Wow. Și încă o asociație, Asociația Iana, floare specială, care are ca și grup țintă copii cu dizabilități, deci oricum am rămas și în zona asta de suflet. Și cred că toți patru facem ceva bun pentru oameni. Pentru că ajungem în locurile unde sunt persoane care poate niciodată n-au cerut. Știți cum e? Viața de zi cu zi scoate în fața anumite vulnerabilități, dar sunt multe în spate. Sunt persoane care nu ies în față, sunt persoane care nu se expun, din motive diverse, nu intru în detaliu, dar noi am reușit să pătrundem acolo, mai adânc, și atunci zic eu că impactul este diferit. Da. Ce frumos! Și ce frumos că ne începem, sau am început, să ne și unim în jurul obiectivelor ăstora comune și a valorilor comune. Adică noi suntem foarte fericiți de fiecare dată când vedem că avem parteneri, avem organizații partenere care reușesc să colaboreze foarte bine împreună. Suntem foarte fericiți când vedem că în această piață partea asta de competitivitate este redusă destul de mult. Suntem foarte fericiți, de exemplu, și în momentul în care vedem că mergem, nu știu, să depunem pentru un proiect și ne ajutăm unii pe ceilalți. Adică știm clar că mergem acolo și practic concurăm la sponsorul respectiv pe aceiași bani, în aceeași domeniu de activitate, dar totuși ne ajutăm, pentru că este mult mai important ca oricare dintre noi să câștige și să aducă resurse aici, în zona noastră, decât să fim noi într-un film în care suntem în concurență cu organizația din stânga și din dreapta noastră. Să știți că a fost o evoluție în privința asta. Începuturile ONG-ului, să zic, ca ProAsisto, a prins o altă perioadă, în care era o anumită competitivitate între organizații și o foarte slabă colaborare. Până și-au dat seama că, de fapt, scopul, așa cum ai spus, scopul este comun. Și atunci, chiar sunt fericită că în timp am reușit să creăm parteneriate și să creăm acea solidaritate socială până la urmă, că despre asta este vorba. Da. Doamna Prahoveanu, care sunt 3 cuvinte care vă vin în minte atunci când vă gândiți la Banca pentru Alimente? Doar 3. Doar 3. Cred că e mai greu să spui în 3 cuvinte ceva. Știu. Dar o să aveți puțin mai mult la următoarea întrebare. Bun. Atunci 3, vă rog frumos. Încredere, oportunitate și un extraordinar impact. Încredere, oportunitate și impact. Bun, astea ați denotat și pentru noi. Să adunăm lista și să vedem care sunt comune, care sunt regăsite în mai multe discuții pe care noi le avem. Bun. Acum, ca să putem să vă lăsăm spațiu și pentru mai multe cuvinte, o să vă rog frumos să-mi spuneți care este, nu știu, o întâmplare, o poveste, o amintire pe care o aveți de la începutul colaborării cu banca și până acum, care v-a rămas în minte. Așa o chestie care s-a întipărit și vă vine acum în minte. Da, e o întrebare provocatoare. Nu m-aș fi gândit la asemenea întrebare. Deci trebuie un pic să-mi neuronii să-i pun la lucru. Apropo de solidaritate. Acum, dacă stau să mă gândesc, a fost un moment, poate voi nu-l știți, ci noi, care eram beneficiarii de la bancă, am ajuns odată într-o zi când se distribuiau alimente,
Și eram împreună în mașină cu o tânără care m-a ajutat cu acel transport, o voluntară care m-a ajutat cu acel transport și care era foarte condiționată de timp. Bineînțeles că era destul de multă lume, noi am ajuns destul de târziu, fiindcă depindeam de voluntarul nostru și am rugat organizațiile care erau prezente să ne permită să sărim rândul. Și vreau să spun că a fost, deși nu mi-am făcut mari speranțe, pentru că știu ce înseamnă să fii din timpul tău, dintr-o asociație, să faci un drum, să stai să aștepți. Am văzut modul în care au răspuns solicitării. N-au fost refuzuri, dar dincolo de refuzuri, e vorba de zâmbet și e vorba de ceea ce ai simțit când au zis, sigur, puteți trece. Deci pentru mine acum, gândindu-mă, să știi, parcă mai bine retrăiesc acum acest moment, poate chiar decât atunci, că eram preocupată, dar eu zic că a fost un moment special pentru noi, când am văzut că toată lumea a înțeles și, da, am mers pe prioritatea celuilalt, nu a lui personală. Așa, ca să pun și un picuț de context, ce înseamnă o zi în care noi, la Banca Regională pentru Alimente Cluj, distribuim marfă, înseamnă că ori în ziua respectivă, ori cu o seară înainte, primim foarte multă marfă. În unele momente diverse, în unele momente aceeași categorie de marfă. Și avem, depinde, 15, 20, 30, 40, 50 de palețe de marfă. Ca urmare, noi mergem mai departe către grupul extins de beneficiari și anume, în acest moment am lucrat deja cu 186 de organizații din Bistrița, Cluj, Alba și Sibiu și toate aceste organizații, în momentul în care primesc anunțul că pot să vină la depozit după marfă într-un anumit interval de timp, ei își anunță prezența. Și, în mod constant, vin în acel interval de timp la depozit să ridice marfă pentru organizații, aproximativ 55-60 de organizații. Și, bineînțeles că a fost nevoie să punem în practică foarte mult din abilitățile noastre de organizare, de a ne adapta la spațiul pe care îl avem, pentru că nu suntem singuri acolo unde avem depozitul. Avem foarte mulți vecini și a fost nevoie să gândim un sistem prin care să reușim să nu-i încurcăm nici pe ei cu 60 de mașini care vin și stau acolo la depozit o oră, 2, 3. Și noi râdem și gluma noastră internă că suntem în sistemul în care ei vin în sensul giratoriu ca pe Anglia, pentru că nu este... Nu ne-a permis spațiu să avem un rând făcut pe partea dreaptă și atunci îl facem pe partea stângă. Și toți vin frumos, se așează la rând și, efectiv, în unele momente avem, sau când începem, avem 20-30 de mașini, da, pe măsură ce pleacă vin alții, dar în permanență sunt acolo multe mașini care așteaptă să ajungă la depozit, să-și pună marfa și apoi să poată să plece liniștit, să-și ia frumos avizul și apoi să plece liniștit, să facă distribuția. Așa că, bineînțeles, în momentul în care tu te grăbești, mai sunt situații și suntem recunoscători pentru faptul că sunteți înțelegători. În același timp știm că sunt momente în care fiecare din persoanele respective, șoferul poate să aibă o problemă, poate atunci, nu știu, a primit un telefon, se întâmplă ceva, sunt multe, e viața reală care vine peste noi și atunci ce poate să facă? Să găsească soluții și să vadă dacă reușește să primească partea asta de acord și de înțelegere ca să meargă și să treacă peste rând. Da. Uite ce frumos că se întâmplă și asta și e frumos că auzim, că ajunge și la urechile noastre, pentru că, iarăși, din cealaltă perspectivă, în momentul în care noi, cei care dăm marfa, împreună cu voluntarii care ne ajută, suntem acolo, pentru noi perioada aia de timp, de o oră, jumate, 2, cât stăm, este, nu știu cum să vă spun, ca și un freeze. Suntem fiecare dintre noi pe pilot automat, interacționăm cu foarte mulți oameni, e nevoie să fim concentrați, să putem să numărăm cantitativ marfa pe care fiecare o ia, să fim atenți și pe partea de documente, avize, acte și așa mai departe. Și asta ne face ca să fim într-un pilot automat, probabil. Voi sunteți foarte drăguți că veniți și în unele momente vreți să ne spuneți ceva, să ne întrebați și ne dăm și noi seama, cred că după ce plecăm de acolo, că s-ar putea ca pe unii să-i fi repezit, s-ar putea ca dacă am primit atunci un telefon să nu fi avut absolut deloc prioritate în fața
acelor mulți oameni care stau și așteaptă și suntem una peste alta, suntem recunoscători pentru modul ăsta de organizare pe care l-am găsit și ce mai vreau să vă spun e că în oricare moment vedeți vreun mod prin care noi putem să îmbunătățim asta, cu drag îl așteptăm, pentru că se poate să ne ajute. Deci vă puteți gândi și la asta și să veniți să ne spuneți. Legat de asta, Andreea, dă-mi voie să-ți spun că exact ce ai spus tu, soțul meu a fost odată în locul meu să preia marfă și a venit acasă destul de intrigat. Și m-a întrebat, zice, oare am făcut ceva rău? S-a supărat pe mine Andreea și cu Codruța? În prima clipă n-am înțeles întrebarea. Zic, da, totuși spunem contextul. Mi-a explicat el cum a fost, a încercat să povestească, mă rog, nu știu ce să povestească, și zice, reacția lor, care de obicei este extrem de deschisă și prietenoasă, ce de asta a fost foarte reci. Zic, da, câți erați, zic, la coadă? Da, păi eram. Abia atunci a realizat că de fapt nu era împotriva lui. Deci să știi că e adevărat cu... Ne este și nouă clar și știi cum, facem cumva efortul ca să facem schimb între noi cu Valentina și Codruța, să luăm pe rând, știi, rolul ăsta de a ne uita și la oameni și celelalte să se uite la partea tehnică. Ne este câteodată, altă dată. Da, e absolut firesc. Exact. Iarăși un moment pe care ăla, și eu l-am simțit și eu mi-am dat seama în secunda 2, nu după ce am plecat de acolo, că s-ar putea să fi fost foarte brutală cu două persoane, e când în drum spre depozit, spre ora de livrat marfă, am primit un telefon de la colegii noștri din federație. Totuși, noi facem parte dintr-o federație, împreună cu ai noștri colegi din toată țara, acoperim toată România și atunci mai sunt momente în care au nevoie de câte un raport. Atunci, fiind cald și vară, eu aproape am ajuns la depozit, am zis, cum să mă întorc înapoi la birou? Nu, rămân acolo, îmi scot afară o băncuță, o măsuță frumoasă și stau să-mi fac raportul. Și eram atât de stresată pe termenul limită, pe faptul că Excel-ul nu vrea să lucreze cu mine cum aș vrea să lucreze cu mine și au venit două persoane și cred că în momentul în care mi-am dat seama că e la mine presiunea, că eu i-am repezit și le-am mulțumit că pleacă și mă lasă în pace, m-am și apucat de plâns. Adică atât a fost de încărcată emoțional. Atât a fost de încărcată și îți dai seama că m-am pus și în locul lor, adică automat ei au simțit ce au simțit domnul Prahovianu și s-au gândit că avem ceva personal. Exact. Dar cu ocazia asta, dacă oricare dintre cei care au venit la depozit de-a lungul timpului ne văd și ne aud, vă rog frumos, țineți cont de faptul că efectiv este o perioadă intensă și încărcată de muncă pentru noi și o ducem la capăt cum putem noi mai bine. Nu suntem perfecți și atunci ăsta e modul în care reușim să ne comportăm și să facem asta. Dar aș reveni aici că, într-un fel, este bună și statul acesta la coadă. Pentru că este momentul de socializare între cei prezenți. Da. Și are și asta un rol foarte important. Cunoaștem mult mai multe organizații din alte zone, apropo de cei care vin acolo din Dej sau din Sibiu, din Alba, și se leagă discuții, afli ce face fiecare, e un schimb practic de bune practici. Să știți că e foarte important. Și asta. Parteneriate am văzut că au început să se lege și asta ne bucură foarte tare. Deci deci vedeți cât impact are pe mai multe planuri până la urmă. Exact. Are. Bun. Doamna Prahovianu, dacă în acest moment noi vom anunța pe dumneavoastră, implicit și organizația ProAsisto, că de mâine Banca pentru Alimente nu mai există, cum ar fi pentru dumneavoastră? Cred că nu am auzit întrebarea. Deci nici nu vreau să gândesc o asemenea variantă și nu mă gândesc neapărat la ProAsisto, ci mă gândesc la cei 270 sau aproape 300 de beneficiari care, credeți-mă că e o bucurie de fiecare dată când primesc aceste produse. Și poate pe ei ar trebui să-i întreb în primul rând ce s-ar întâmpla dacă mâine n-ar mai fi banca. Eu zic că ar fi o dramă. Pentru că într-adevăr acoperă o nevoie. Nu o să știți că acum au crescut și prețurile. E o situație socială în România grea. Și faptul că primesc aceste produse
și încercăm să, bine, nu putem la toți odată 270 sau 300 cât sunt, dar prin rotație toată lumea beneficiază și se simte. Se simte financiar, se simte, apropo de being-ul lor, deci pe ei trebuie să-i întrebăm. Bun, minunat. Doamnă Prahoveanu, mulțumim frumos că ați acceptat invitația noastră, mulțumim frumos că ați dat din casă și ne-ați povestit niște lucruri foarte interesante, unele pe care le știam, bineînțeles, altele pe care nu le știam. Și noi vă mulțumim și vouă că ați fost astăzi alături de noi și aș vrea să vă las cu o întrebare. Tu ce faci pentru a reduce risipa alimentară și pentru a reduce sărăcia? Și ne vedem săptămâna viitoare.